Ioana a primit gol în minutul 3, la o gravă greșeală a lui Cristi Munteanu, care i-a oferit balonul pe tavă lui Oncică. 5 minute mai târziu, Anca a avut șansa de a dubla avantajul clujenilor, însă Munteanu a respins în corner. Dinamo a reușit să echilibreze jocul și a egalat în minutul 38 prin Iordache, după lovitura de colț executată de Florentin Petre. Repriza a doua a debutat furtunos. Claudiu Niculescu a țintit transversala din lovitură liberă, după care, la poarta cealaltă, Munteanu a salvat la șutul lui Turcu. În minutul 56, Dinamo a primit o grea lovitură, Cristi Balaj arătându-i cartonașul roșu lui Ciubotariu pentru o intervenție în careu asupra lui Turcu. Lovitura de pedeapsă a fost transformată de același Anca. Dinamo s-a aruncat în atac, iar Tameș a irosit o nouă situație importantă de gol. În minutul 62, avântul ofensiv al oaspeților a fost taxat de Anca, atacantul lui CFR Cluj, înscriind pentru 3-1 după ce s-a distrat cu defensiva echipei campioane. Dinamo nu a depus armele, iar peste 2 minute Claudiu Niculescu a redus din handicap. Acesta a pierdut mingea, permițându-i lui Oncică să înscrie cu un șut la vinclu. În minutul 84, portarul dinamovist a ținut să arate din nou că este omul zilei. Confruntarea de zile mari de la Cluj s-a încheiat cu mare aratarea lui Dănciulescu.